Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft. Da, o să fac o serie de single player în loc de aia co-op cu prof. Da, și hai să începem. Da, și vedeți, mi-am schimbat skin-ul. Râdeți de mine că sunt fată. Dar îmi place skin-ul ăsta. Mi l-a făcut un prieten. Hop. Și hopa. Hop. Așa. Hai să minăm. Și uitați-vă la FPS-uri. Nu chestia aia din stânga. Adică chestia aia din stânga lângă Minecraft 1.7.2. Am 9 FPS-uri. În fine. Când filmez am vreo 30-40 de FPS-uri. E și de la serverul ăsta. Că e și mapă nouă și mai trebuie să și se genereze. Ok. Ne facem întâi unelte și un furnace. Am o sapă. Și cred că aici o să ne stabilim. Asta să-mi dau ghinul. Cred că. Dacă nu vreau să-mi explodeze nimeni casa. Camerele, keep inventory true. Camerele, mob griffin false. Gata. Un furnace. Pun aici, ok. Un târnăcup. Și cam atâta. Las minăm. Ok, o luăm în coară. Da, scuzați-mă că se aude cam încet, dar trebuie să-mi cumpăr și eu un microfon. Și până atunci o să stau cu ăsta. Da. Este puțin să văd piatra. Și cred că o să-mi fac casa aici, subteran. Nu știu. Da, îmi fac aici, subteran. Ok. Aici încep. Așa. Nu, câtă lumina vine. Bine. 1, 2, 3, 4, 5. Hai, 6, ca să fie egal. Da. Să mă găsesc să repede astea. Să vedem. Așa. Și 3 înălțime ca să pot să mă... 1, 2, 3, un fier, 4, 5, 6. Și acum astea. Și acum astea. 2. Și le înlocuiesc cu piatră. Acum 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Și o luăm pe aici. Să vedem dacă am numărat bine. Aoleu, dirt în perete nu-mi place. Și am numărat prost. Nu mai trebuia ora. În fine. Ok, până acolo e dirt. Casa noastră va fi puțin plină de dirt. Dar n-are nimic. Îl săpăm noi. Oricum o să mirez eu și off camera. Adică fără cameră. Fără să filmezăm. Că nu fac facecam. Și da, o să mai strâng eu de diamante, fier. Uite, încă un fier aici. Încă un fier. Încă un fier. În prima am găsit fier. În fine, hai să ne facem și niște iteme în casă aici. Și din rest fac bețe. Așa. Și unde să le punem? Le punem aici, în perete. Așa. Punem așa. Da. Și dacă vreți, puteți să-mi faceți mape. Și să le trimiteți prin Skype. O să vă las Skype-ul meu în descriere. Da. Și să-mi trimiteți mape.
Sunt toată ziua pe Skype, deci puteți să mă și sunați. Și dacă vreți, intrăm pe mapa mea dacă aveți Hamaki. Fac mi să spar pickaxe-ul. Da, și o să filmez și survival games azi. Am cât de aici. Așa, repede. Hai să ne facem o lopată. Să spun mai repede. Așa, așa, așa. Ok. Hai. Bum, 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 bum. Așa. Bum, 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 bum. Oricum, o să fac eu off camera asta plină așa de piatră. Îmi place cum arată pe Pinkpad. Hop, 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 hop. Hai să strângem și fierul. Da, și aici. Hai, fier. Bum. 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 Și bum. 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 Oh. Aia. Bum. Bum. Și bum. L-am prins. Și pe ăsta îl prind. L-am prins. Ok. Așa, așa. Așa, așa, așa. Păi și... Da, mai stau puțin. Prăjesc un fier 2 și închei filmarea. O să mă apuc și o să fac casa. O să fac așa de piatră. Și... Da. Mi se prăjește 3 fier, îmi fac pickaxe și opresc. Da. Se plin. Hai să strângem repede niște lemn. Uite, aici e lemnul. Uite, aici e lemnul. Trei 12 FPS, what? În fine. Facem niște bețe. Și haideți. Oh, unde era casa? Uite aici. Ok. Da. Pune repede așa niște bețe. Pune 10 bețe. Se prăjească. Ok, și... Cam atâta lume și... Asta a fost episodul de Minecraft. Și bye bye!